Deci nu aici. Băi, Marius e nebun, frate, eu vă spun, ca să știți. Omul e nebun, el îmi aduce mașinile pentru filmări acum și avem un review pentru o mașină nouă, un pic mai specială. Am zis că să mergem cu sezonul ăsta nou, acum după pandemie, pe nevoile oamenilor și să arătăm niște mașini care sunt uzuale și oamenii se lovesc de ele zi de zi și ar afla tot felul de informații pe care nu le afli așa de pe stradă. Hai să vedem ce prezentăm astăzi. Haide, că mă dau la o parte așa, Marius. Vă las pe voi să comentați, să acum eu aud, wow, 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 nebunie, nu știu ce. E doar un Ferrari 488, într-o ediție mai specială, pista pe numele ei. Nici nu știam că a apărut modelul. Adică mi-a zis Marius, băi, mergem să filmăm cu un Ferrari. A, zic, Ferrari de-astea, oricum le mănânc la micul dejun. Un 488 pist. Ce e? 488 pist. Aia zic, am mers eu cu Italia pe pistă la un moment dat, la motorpark, zic, știu eu cu de-astea. Vezi că e scump. N-am întrebat, vă spun pe parcurs, pentru că mai întâi vreau să vă prezint mașina, să vorbim despre ce dotări are la prețul ăsta, poate cine știe, vreți să o cumpărați. Vedem spațiile de depozitare, vedem motorul, vedem portbagajul. N-am să fac gluma aia plictisitoare de pe internet, aici e motorul, ba nu, e în spate, ha, ha, ha. Adică dacă ajungem să ne uităm la canalul ăsta și să nu știm unde e motorul la mașina asta, nu are rost. Vă invit în altă parte, că e mai simplu. Și o să ne uităm la dânsa așa, ce să vă spun eu despre exterior. Mie personal mi se pare frumoasă, dar nu eu decid treaba asta, fiecare în ochii lui mașina apare într-un fel sau altul. Vă voi povesti despre roți, despre frâne, despre bări, design și așa mai departe. Și interior, și motor, și sunet, și ce știe să facă și să nu uităm de oglindă. Haide să vedem partea frontală, să vorbim puțin de ea. Farurile, le știți, le vedem pe vorba aia, pe toate străzile, farurile cu LED. Totul aici este vopsit într-un negru mat, dar în spatele lui se află foarte multe elemente de carbon. Probabil că Marius o să reușească să surprindă pe aici prin spate niște radiatoare, niște intercoolere, pentru că mașina este supraalimentată. Vine cu un motor de 3,9 litri și dezvoltă doar 710 cai. 710 cai! Clapeta aia de deschis, tai. Vezi, mă, ce înseamnă să fie Ferrari? Este intuitiv și are și amortizoare la portbagaj. Avem lumini la portbagaj, avem filtru de polen, avem aici o plăcuță care vine la acest 488 pista cu dotările mașinii, seria mașinii și cu ce a fost mașina comandată din fabrică, adică ce interior, ce dotări opționale exterioare și așa mai departe, ca să nu mai existe probleme. E plăcuța asta aici, să știți cum a plecat din fabrică. Asta mi se pare tot un lucru în care Ferrari face un statement așa în ridicarea prețului mașinii, ca să spun, în timp. Avem niște gentuțe, le vezi, Marius, de acolo gentuțele? Asta e, știu, jos. Cum jos? A? Jos de tot? Nu, mai cum stăteai mai devreme, că așa nu. Păi da, dar eu vreau să le scot, să vin cu ele la cameră. Uite, am aici o curelușă de piele, frumos, care se deschide, și am aici o gentuță.
pe care scrie Ferrari, bineînțeles. Da? Și avem aici niște... Avem o gentuță, gentuța micului mecanic Ferrari. Da? Și avem acest Zuzaiber, în cazul în care rămâi fără benzină, se mai întâmplă, cârligul de tractare, o șorobelniță și ceva siguranțe de Ferrari. N-am mai văzut așa mari de când eram mic, scrie în toate limbile cum să folosim cricul și mânușile, bineînțeles, personalizate. Mi se șoptește în cască din regie că am greșit puterea mașinii și are undeva la 721 de cai. 710-721, mai contează. Ce e după 7, nu se mai pune. Vorba aia. Așa, să punem gentuța la loc, în curelușa ei. Avem aici, în portbagaj, mașina a fost achiziționată cu mai multe accesorii, cum ar fi și acest redresor, pe românește, pentru că mașinile astea stau mai mult în garaj și e bine să le ții cu acest aparat pe baterie pentru a o ține tot timpul în viață și în cea mai bună condiție. Avem și o husă auto pentru dânsa, pentru modelul prezentat, tot de la Ferrari, More Than You Can Afford It, Pair to Ferrari, știi? Din filmul ăla, care i-a făcut pe toți aia să fie pasionați. Chit de pană, bineînțeles. Nu cred că scrie Ferrari și pe ăsta. Asta chiar nu cred. Nici nu mai scot, că nu mai pot să-l bag, dar să zicem că nu scrie. Ok. Câți litri are Marius por bagajul? Zici și tu o cifră, 100. Multă. 57. Adu căruțul. Uite, și aici poți să vezi, te uiți, carbon. Carbon. Am mai făcut o probă cu capota. La banii ăștia așa trebuie să se închidă capot. Mergem la roți? Roțile, sau cel puțin jantele, sunt de mărimea, cum avem toți roțile la mașină, de 20 de inci. Un fleac, echipată cu anvelope Pilot Sport Cup 2 de la Michelin, frâne ceramice de 398 de milimetri, declară cei de la Ferrari, cu etrierul ăsta galben pe care și-l dorește toată lumea. Adică mă refer la culoare, nu la etrier, că de Ferrari nu prea avem frâne, doar de la concurență pe mașinile noastre modificate. Vreau să vă spun că este primul Ferrari care poate fi echipat opțional cu jantă de carbon. Nu le avem aici, dar există pentru mașina asta opțiunea. În cazul în care ați vrea să vă comandați, e foarte simplu, sau să o luați pe asta, o luați pe asta și vă comandați jantele de carbon, ca să fie treaba pe oraș, cum ar zice băieții de București. Mai avem timp, nu? Bun, vorbim de exterior sau de lateralul mașinii, nu atât de mult, îl vedeți și dumneavoastră cu spoiler în față dedicat, cu prize, cu totul, aerodinamic, pragul care circulă aerul de la oglindă, ajunge în priza asta de aer care nu este falsă, ca la majoritatea mașinilor normale, pentru oameni normali, pentru răcirea motorului care v-am spus că se află în spate, avem mânerul ăsta interesant de deschis ușa, foarte cool, aș putea spune. Mergem să vedem motorul, Marius? Hai să vedem motorul. Se deschide de aici, foarte simplu, e doar un geam pe care îl deschizi cu un deget. Ta-da! Bun, așa arată motopropulsorul acestui 488 Pista, care este un V8 biturbo. Ne tot certăm aici între 710 și 721 de cai, nici nu cred că contează, dar dacă achiziționați mașina și o puneți pe dyno, lăsați-ne și nouă un mesaj cu câți cai a scos. Îmbrăcat în carbon, se poate și mai mult carbon extra pentru această mașină, iarăși opțional. Ce citeam și ce spuneau băieții ăștia de la Ferrari, că s-au chinuit foarte tare ca atunci când închizi capacul de umplere al motorului cu ulei, scrisul de la Ferrari să rămână drept. Sau chimici ceva, au nevoie de 7-8 ingineri să facă treaba asta. Capacele culbutorilor sunt vopsite în tradiționalul roșu. Acest motor, v-am spus de putere, reușește să propulseze această mașină care are undeva la 1380 de kilograme până la 100 de kilometri în doar 2,9. Adică se dă start, gata, 100. Start, 100. N-ai cum. Dar în sfârșit, așa declară oamenii și eu îi cred, pentru că este un supercar. Am plecat din cadru, Marius! Închid și capota, geamul, închid geamul motorului. Motorul are geam, plec, mă duc în interior. E mașina mea, frate, asta.
Știi ce zic? Adică eu dacă aveam mașina asta, nu mai. Așa mergeam, displazie de șold, fac, mă uitam, cine se uită la mine, că să mă vadă că m-am urcat în ea, că e a mea. Și gata, frățioare, îți arăt care de ăsta la ușă. Racing. Știi? Racing? Frumos? Pentru a ușura mașina? Da, în sfârșit. Cu ce vrei să începem? Se vede ușa asta de aici că e îmbrăcată în carbon și că are butoanele de deschis, capacul rezervorului și capota portbagajului. Mi-e greu din cap să-mi iasă asta. Și aici pe pragul acesta îmbrăcat în carbon, bineînțeles, avem și deschiderea capotei motorului. Asta în cazul în care vă urcați vreodată într-un Ferrari și vă zice cineva: deschide-mă și tu să-mi bag geanta. Și nu știi de unde, aici pe ușă, pac, pac, apăsați repede. Pe lângă asta, totul este în interior în carbon și piele întoarsă și un pic de plastic. Mai există și un pic de plastic, dar în rest există carbon și piele întoarsă, roșie și neagră și galbenă și să fie și cu cusătură și fără și volan și beculețe și tot ce vrei, adică tot ce vrei. Să începem cu butoanele din partea stângă, nu cred că le vezi, dar le vei filma tu după aia. Avem aici trei butoane care nu știu ce fac, dar pe unul scrie turbo și eu îl apăs. Ce poate să se întâmple? Bam! Și mi-arată în acest cadran din stânga presiunea turbinei și răspunsul turbinei și eficiența turbinei. Adică într-o cursă poate zici: bă, turbina mea nu mai bagă cum băga. Înțelegi? Sau mai e o zicală: vacuumul meu nu mai suge cum sugea. Știi ce zic? Așa că poți verifica asta în timp real. Mașina, repet, este o mașină destinată curselor, este o mașină pregătită de circuit din fabrică cu majoritatea elementelor care sunt predestinate la toată treaba asta. Avem foarte multe comenzi pe volan, inclusiv butoanele de semnalizat stânga-dreapta, dar eu am apăsat pe dreapta, vă spun asta, sunt sincer. Da, deci butoanele semnalizării sunt pe volan, stânga-dreapta două butoane distincte, claxonul tot pe volan, ce credeți, dar nu unde este poziționat la mașinile normale, în spatele airbag-ului, să zicem, ci aici unde ții mâna, ca totul să fie într-o poziție corectă și să nu trebuiască să iei foarte mult mâinile de pe volan. Și așa claxonează. Așa claxonează un Ferrari 488 pista. Avem butonul flash-urilor, avem reglajul suspensiei, avem pornirea motorului din volan, avem ștergătoarele din volan, putem să udăm parbrizul și să reglăm intensitatea ștergătoarelor și avem acest manetino, dacă nu mă înșel eu că se numea el când mă mai uitam eu la clipuri cu Ferrari, când credeam că o să ajung să am bani să-mi cumpăr una. Avem acest buton și acest buton ne poate ajuta foarte ușor să selectăm modurile de condus. El începe cu ESC OFF, care este sistemul de tracțiune și stabilitate, CT OFF, RACE, SPORT sau WET. Eu m-am dat automat pe WET, pentru că dacă aș merge cu mașina, doar în poziția asta, cred că aș conduce-o. Avem un buton pentru camerele față-spate. Incredibil, mașina asta are niște camere față-spate și ni le afișează aici pe ecran. Avem în mijloc un turometru care pur și simplu îți fură privire, adică nu cred că, adică nu ai cum să ții, eu am o cameră acolo, văd, sunt băieții ăștia în spate, se strâmbă, fac tot felul de lucruri, dar nu-i bag în seamă, pentru că am un turometru pe mijloc care pleacă de la 0 și ajunge până la 10.000 de rotații pe minut, roșu începând de la 8.000, cred, da, de la 8.000, gradația de la 0 până la 7 este 0, 1.000, 2.000, 3.000, 4.000, deci nu avem fracțiile în cifre, dar de la 7.000 avem un 7.500 scris acolo, să știm, și un 8.500 și un 9.500 pentru a nu tura mai mult decât este necesar motorul, nici nu cred că se poate, pentru că sunt ferm convins că este limitat electronic și nu putem să facem noi lucruri de genul ăsta. Avem gurile de ventilație care pot fi și ele oprite, bineînțeles, dacă ne deranjează, încă o gură de ventilație, încă o gură de ventilație avem să fie bogăție. Controlul climatronicului dublu cu funcțiile simple de recirculare, oglinzile încălzite, ce să zic, și dezaburire parbriz. Aici avem niște chestii. Bănuiesc că ăsta ar trebui să fie un radio sau ceva.
Adică avem 3 butoane și 2 butoane. 3 butoane și 2 butoane. Adică e foarte simplu. Partea de muzică a mașinii și de navigație și de așa mai departe. N-am vorbit de aceste padele de plus și minus, adică de aici schimbăm treptele în sus și de aici în jos. Foarte simplu, ca să fie pentru toată lumea. Mașina este dotată, bineînțeles, cu airbag-uri, mașina este dotată cu toate sistemele de siguranță pentru a putea circula legal pe stradă. Văd că în această mașină avem o opțiune care este asta cu centurile HAM. Racing, frumos, elegant. Puteți să comandați mașina asta și cu, sau să o achiziționați și cu centurile normale. Ferrari, mă, frate, de când îmi doream, mă. Marius, să-mi faci și mie o poză, frate. Știi, mă, de-aia, fă și mie o poză în ea. Vorba aia, uite ce bine arată. Cam greu cu reglajul ăsta la banii ăștia. Adică eu dacă aveam banii ăștia, să stau să trag așa de centurile astea de fiecare dată, nu știu, puteam să inventăm un sistem mai lejer. Nu? Zic și eu. Mă prinde roșu? Spuneți-mi voi acolo încă. Mă prinde să-mi iau? Nu-mi iau, nu? Mă zgârie aici la gât. Păi, vă rog frumos. Bă. Da. Bun. Deci avem centurile frumoase, elegante. Le putem regla să ne vină bine. Avem butonul luminilor. Avem un buton care nu știu ce face. Lift. O, Doamne. Doamne, pe ce apăsam, ești nebun? Mașina cred că poate să vină din fabrică, dotată cu acele cricuri pneumatice. Ferrari vine dotat pentru mașinile de cursă cu 4 cricuri pneumatice. Mașina n-are, știi, dar am apăsat pe buton, îți dai seama dacă avea, se ridica pe cric acum. Și are o butelie de oxigen în portbagaj care poate fi umplută. Mi se pare că poți să ridici de 4-5 ori mașina. Îți dai seama ce tare este parchet și să ridici, să stai, să nu mai stai cu roțile pe asfalt. Bun, dar mă gândesc la tot felul de tâmpenii, că na, așa e când n-ai bani să-ți cumperi una de asta, te gândești la tâmpenii, că dacă ai avea bani să-ți o cumperi, nu te gândi niciodată să faci tâmpeniile astea. Bun, aici avem un schimbător în ceva. Nu? O chestie cu 3 butoane pe care scrie R de la rachetă, auto de la automat și launch de la mâncare. Adică când e ora mesei, pac, parchezi aici, iese din un compartiment mic de aici cu plas. Iese un om, un majordom mic și îți dă mâncare de pe butonul ăsta. Nu, glumesc, este pentru launch control. Avem butonul pentru avarii, în cazul în care s-a stricat, ea nu se strică niciodată, pentru că e o mașină care costă mulți bani, deci e bună. Și avem un mousepad aici pentru că s-au gândit designerii de la Ferrari că trebuie să fie o pată de culoare între atâta carbon. Ți se și ia de la atâta carbon, înțelegi? Și au pus acest mousepad că poate când vrei să deschizi geamurile pe oraș, să nu mai zic pe, știi? Ai un buton aici, apeși pe el, pac, deschizi, închizi, vorbești cu fetele, vorba aceea, dar să ții aici pe Alcantara, să nu cumva să la degețel. Îți povesteam de suportul de pahar, un suport de pahar îmbrăcat în pluș, chestii de genul ăsta, și cu suportul de cheie. Așa arată cheia de la această mașină, de la un 488, pista, butoanele pe spate, și are un suport aici, dacă n-ai unde să o ții, decât să te complici cu ea prin buzunar, o pui acolo, pentru că fiind o mașină de curse, toate lucrurile din spațiile astea de depozitare vor zbura și atunci mașina este dotată cu spații de depozitare cu plasă. Avem și aici în spate niște spații de depozitare ca să nu ne zboare lucrurile prin mașină. Dotată cu parasolare, îmbrăcată în piele Alcantara, cu sătură galbenă, roșie, tot ce vrei, cu oglindă, oglinda retrovizoare heliomată manual. Vorba aia. Mergi, tu cine stă în spatele tău cu farul să te deranjezi? Îi tragi o inferioară, clac, și te-ai dus. Bun, aș vrea să vă arăt că vorbim despre o mașină de curse. În momentul în care voi ridica de aici preșulețul ăsta și veți vedea că dedesubt este tot carbon, bineînțeles, prins cu capse. Vom vorbi puțin și despre scaune, adică măcar să filmeze Marius
scaunele și ce mai vreau să vă spun este că, exact cum v-am spus la început când m-am urcat în mașină, mașina asta este dotată cu această închidere de curse, cu acest strap de a trage pentru a închide portiera, pe partea șoferului. Pe partea dreaptă are un mânier normal, îmbrăcat și el în piele întoarsă, pentru că probabil inginerii de la Ferrari s-au gândit că fetele, și nu spun cu ce culoare a părului, le-ar fi mai greu să găsească acel mâner și au zis pe partea dreaptă să fie mai simplu pentru toți pasagerii să se urce în modul clasic în mașină. Asta cred eu. Acum, dacă ei au alt motiv, aștept să ne scrie pe YouTube. Inginerii de la Ferrari, hello, ne scrieți pe YouTube acolo, mesaj. Hai să filmăm scaunul. Avem aici scaunul, care este evident că este un scaun sport, cu îmbrăcat în piele întoarsă, dotat cu un set de centuri în 4 puncte. Ce m-a uimit la scaun, în afară de faptul că stai foarte bine în el, este că din poziția în care eu stăteam și mi se părea că stau foarte jos, scaunul mai merge în jos. Incredibil, adică nu mă așteptam. Mai merge în jos, spatele este îmbrăcat în carbon, chiar și spătarul mai merge pe spate, adică spațiul aici la volan este mai mult decât confortabil și îngăduitor pentru majoritatea oamenilor înalți, ca să spunem așa. Bun, ce scrie aici? The maximum speed with winter tires is 240 de km la oră. Adică nu mergem mai tare iarna, că nu avem anvelop. Din spate, așa cum o vedeți, foarte agresivă, cu acest difuzor pentru aerodinamică, la fel foarte, foarte agresiv. Vine cu cele două tipsuri sau cele două ieșiri ale sistemului de evacuare mult mai masive decât la 488-ul normal și mult mai ieșite în afară. Probabil flăcările sunt abundente aici pe circuit și au trebuit să scoată puțin tipsurile în afară. Vine dotată cu senzori de parcare, ochi de pisică, stopuri, eleron integrat, emblema de la Ferrari și acest stop preluat din Formula 1, pe care probabil mulți dintre voi îl știți de pe eBay. Foarte mulți și l-au luat și l-au pus la mașinile lor de stradă. A venit și Ferrari și l-a pus aici pentru stopul de ceață, în varianta race, așa să se aprindă exact ca la Formula 1. Avem, bineînțeles, gurile de ventilație, adică văd cauciucul pe aici prin bară, probabil pentru răcirea frânelor spate, și guri de ventilație aici pentru răcirea motorului și pentru fluidizarea aerului pe mașină. O să o auzim, asta pot să vă promit că o să o auzim. Auzim cum rage V8-ul, care este dotat cu o cutie cu două ambreiaje cu 7 trepte. Își face treaba. Își face treaba, merge în oraș, consumă bine. Am uitat să vă spun, dar este mașina asta, are în computerul ei toate datele necesare deplasării, adică primiți toate informațiile, cât timp ați mers cu mașina, cât timp ați stat pe loc cu mașina, viteza maximă la care ați ajuns cu mașina, mai puțin și consum. Consumul e o chestie așa care nu ne interesează, e doar o cifră, vorba aia. Ideea e că mașina produce plăcere și mașina se conduce mult mai ușor în trafic decât supercarurile din ziua de astăzi. N-am cum
să vă demonstrez chestia asta, pentru că rămâneam fără casă și eu și Marius, că nu așa ni se întâmplă, așa cum ați văzut la off-road. Până să vină Marius la off-road, n-am avut niciun accident, n-am făcut nicio pană, n-am dejantat, n-am lovit niciun stop, nimic. Înțelegeți? Mașina asta are un preț de doar 321.000. O puteți găsi aici la băieți, la Plus Auto Trade, în zona Romexpo, foarte ușor. Și de ce spun doar? De ce spun doar? Probabil mulți, doar 321.000 de euro. Da, doar 321.000 de euro, pentru că este un Ferrari și este prețul de la fabrică. Este prețul de la fabrică și puteți să-l cumpărați din București, de la Romexpo, cu prețul de la fabrică. Ceea ce cei care cumpără Ferrari știu despre ce vorbesc. Așa că dacă v-a plăcut, dacă considerați că este fun și util, să vă uitați la canalul nostru, dați acolo un subscribe, pentru că de fiecare dată când apare un film nou, să nu mai fiu eu primul pe YouTube care scrie acolo, primul